Ghiocea, domnul Florin Cățu, senator PNL, este invitatul meu de astăzi la Puterea Știrilor. Bună ziua, domnule Cățu, și vă mulțumesc că ați acceptat invitația noastră. Bună ziua, mulțumesc pentru invitație. Biroul permanent al Senatului a aprobat raportul Comisiei Economice în urma anchetei privind o eventuală manipulare a indicelui ROBOR, prin care se cere și demiterea președintelui Consiliului Concurenței, domnul Bogdan Chirițoiu. Cum stau de fapt lucrurile? A fost sau nu manipulat roborul din perspectiva dumneavoastră? Bine, aici, în primul rând, vreau să vă anunț că voi seziza Curtea Constituțională, pentru că ancheta este făcută de o comisie care nu are niciun fel de atribuții în acest domeniu. Biroul permanent al Senatului, bineînțeles, pe înțelegeri, nu în urma unei analize, a dat o hotărâre să se facă această anchetă, care n-a fost susținută de niciun fel de dovezi necesare acestei anchete, doar de câteva articole din ziare. A dat o hotărâre care încalcă Constituția. Reglementarea pieței financiar bancare, dacă se dorește o anchetă pe piața interbancară, se face la Comisia de Buget Finanțe în Senat sau la Comisia de Buget Finanțe din de la deputat sau Comisii Reunite, nu la Comisia Economică. Deci, de la început, o încălcare gravă, un abuz și, așa ironic, nu? Vine de la cei care se tot plâng de 2 ani de zile că sistemul, statul paralel, le pune piedici și este împotriva lor. Aici au făcut un abuz îngrozitor și voi seziza Curtea Constituțională. Despre anchetă, despre ce s-a spus acolo, este încă o dovadă că nivelul competenței în Parlamentul României este scăzut, este foarte scăzut. A fost făcut un raport în care nu există niciun fel de informație despre prețuri. Deci un raport despre dobânzi, despre manipulări, despre cartel, dar nu există niciun preț pe nicăieri. Nimeni nu arată care au fost prețurile care au fost aranjate versus care a fost realitatea și așa mai departe. Deci nu este nimic. Sunt doar declarații ale unor oameni care aveau interese. Unii au fost dați afară la Consiliul Concurenței. Alții au fost în sistemul financiar bancar și și au plecat puțin și fără și așa mai departe. Deci nu există dovezi. Am auzit tot felul de declarații că se întâlnau la Banca Națională și se aranjau prețuri. Foarte bine, arătați-ne dovezi, arătați-ne cât era prețul din piață, cât a fost prețul cu care s-a aranjat, arătați care bănci au dat acel preț, cine au fost și așa mai departe. Adică dovezi palpabile. Nu există nimic. Care este miza acestei anchete? Miza este una măruntă, din punctul meu de vedere. Este câți 2-3... De fapt, sunt 2 mize. Una este măruntă. Un senator care vrea să-și mai asigure un mandat și păcălește oamenii de 5 ani, de vreo 3-4 ani de zile, 5 legi care au fost declarate neconstituționale deja, tot păcălește pe oamenii ăștia de 5 ani de zile, dar are 5 legi declarate neconstituționale. Eu nu știu cine mai are încredere în acest om. Asta pe de o parte. Pe de altă parte, este adevărat, PSD înțeleg că vrea, așa cum a făcut toate instituțiile, vrea să controleze și Consiliul Concurenței. Deci controlează ASF, Curtea de Conturi, Curtea Constituțională, ANAF, ce doriți. Mai are 3 de fapt. Consiliul Fiscal urmează și acolo și veți vedea atacuri împotriva Consiliului Fiscal, Consiliul Concurenței și Banca Națională. Consiliul Concurenței este foarte important pentru PSD, pentru că măsurile PSD-iste de ajutor de stat, toate nu primesc, niciuna dintre ele nu primește aviz de la Consiliul Concurenței. Toate intervențiile în piață nu primesc aviz de la Consiliul Concurenței. Deci ar fi mai simplu cu un om... Exact. Vor să-și pună un om de la PSD acolo, care să dea aviz, așa cum a fost și Consiliul Economic Social cu Ordonanța 114, unde, așa cum arată astăzi Consiliul Economic Social, numai interesele economice ale României le reprezintă. Le reprezintă interesele PSD-ului. 70% dintre oameni de acolo sunt, răspund la comenzi. Și am văzut că este, dați seama că ordonanța 19 care modifică ordonanța 114 a primit aviz de la Consiliul Economic Social, aviz pozitiv. Deci așa ceva nu se putea întâmpla nicăieri în lume, pentru că ai aceste intervenții ale statului asupra dobânzilor și așa mai departe. Deci astea sunt mizele. Raportul este Parlamentul României ar trebui oamenii care au fost în acea comisie, biroul permanent, cei care au aprobat așa ceva, ar trebui să le fie rușine.
acel nivel de incompetență eu nu am văzut într-o instituție publică într-o țară din Europeană. Acest raport arată clar că este doar un raport politic, o vânătoare de vrăjitoare și atât, altceva nimic. Dar dacă se dorea cu adevărat să se afle, să se discute despre piața interbancară, atunci se făcea o anchetă transparentă, nu condusă de cineva, și de o comisie care nu are niciun fel de atribuții, e cineva care nu înțelege, adică nu are nicio legătură. Niciunul dintre cei care au anchetat, între ghilimele, această situație, nu au avut vreo tangență cu, nu mai spun de sector privat, dar cu sistemul financiar bancar din interior. Este un sistem complicat. Este un sistem care necesită experiență, expertiză și așa mai departe. Nu am văzut așa ceva. Da, vedem tot mai des o răfuială accentuată între Banca Națională a României și Partidul Social Democrat, partid aflat la guvernare, iată. Sunt 9 mandate pe care PSD le vrea, așa cum a luat tot ASF-ul, așa vrea și Banca Națională. Și vă spun de ce le vrea. Haideți să ne uităm la ASF ce se întâmplă acum. Ordonanța 114 există foarte multe suspiciuni și deja încep să primesc dovezi că piața a fost manipulată în interesul unor oameni din jurul Darius Vâlcov, Eugen Todorovici. Există un secretar de stat la Ministerul Finanțelor Publice care a fost implicat direct. Este un membru în bordul ASF, abia numit, care a fost prezent la redactarea acestei ordonanțe. Există o firmă de brokeraj de pe piața de capital care a avut un om la redactarea acestei ordonanțe. Gândiți-vă că acești oameni știau dinainte ce taxe, unde vor fi aplicate. Dacă această informație, și acum ne uităm și mă uit la tranzacții, există companii care au vândut înainte să fie această ordonanță, adică l-au vândut la un preț mare și apoi au venit și au cumpărat. Tocmai pentru că știau dinainte exact. Americanii se numește insider trading, este și la noi legislație împotriva acest lucru. Deci, dar, legătura cu ASF. ASF nu a schițat niciun gest de a ancheta această manipulare a pieței. Mai mult, s-a întâmplat de două ori în 2018. Prima dată când Eugen Todorovici a anunțat plafonarea prețului la gaze, piața prima dată nu l-a crezut. Ca să fie credibil mesajul, a pus ordonanța pe site-ul Ministerului Finanțelor Publice 5 zile în dezbatere publică, a picat prețul la companiile care au legătură cu gaz, RomGaz și așa mai departe, cu energie, după aceea a scos de acolo ordonanța, prețul apoi și-a revenit, cine a știut, bineînțeles că a vândut înainte, a cumpărativ și așa mai departe. Ei, aceste două momente de manipulare a pieței nu au fost anchetate. Mai mult, Eugen Todorovici, din poziția de ministru al Finanțelor Publice, a spus că nu va modifica niciodată ordonanța 114. Deci, oamenii au informație, știu că se modifică, că apare 114, vând, prețul scade și apoi nu se întâmplă nimic, nimeni nu cumpără, pentru că Eugen Todorovici spune că nu se va modifica și într-o dată vedem că încep oamenii să cumpere din piață. Și Eugen Todorovici apare și spune, vom modifica ordonanța 114. Deci, toate aceste lucruri sunt legate și trebuie anchetate pentru că acolo este o manipulare gravă a pieței de capital și vorbim de câteva miliarde de lei, adică aproximativ 1 miliard de euro tranzacții și, bineînțeles, profituri. Și v-am spus, deci v-am dat oameni cheie, un secretar de stat în Ministerul Finanțelor Publice care are legături cu piața de capital, o firmă de brokeraj care știu sigur că a avut reprezentant în Ministerul Finanțelor Publice la negocieri și un, cred că este vicepreședinte al ASF, care a fost și el implicat direct în aceste lucruri. Toți acești oameni au fost de prin septembrie-octombrie pun la cale această ordonanță, împreună cu Darius Vâlcov, cu Eugen Todorovici, și au știut, au avut această informație și au beneficiat de pe urmă. Aceste lucruri sunt ilegale și trebuie să plătească. Ce are de gând să facă Partidul Național Liberal vis-a-vis de această situație? Cu siguranță le vom ancheta. În primul rând, eu cred că și la ASF, și la Consiliul Concurenței, dacă se schimbă lucrurile, la Consiliul Fiscal, la Curtea de Conturi, vom vedea cum se va putea face și la CCR, dar la aceste care sunt deja subordonate Parlamentului, va trebui să facem un raport de activitate și în urma acelui raport de activitate sunt sigur că aceste conduceri vor fi demise. Este inadmisibil ce se întâmplă la ASF,
Și, bineînțeles, la Curtea de Conturi este strigător la cer că până acum nu s-a sesizat Curtea de Conturi cu, de exemplu, ce se întâmplă la CFR Călători, care avea profit în 2016. Și avem o gaură uriașă. De 431 de milioane de lei și oamenii își dau bonusuri în fiecare an, de la un an la altul, bonusuri care au ajuns la peste 10 milioane de euro. În condiții în care 1 miliard de lei, 50% din banii pe care iau în venituri, îi primesc de la bugetul de stat. Acea companie trebuie ori închisă, ori privatizată. Și Curtea de Conturi n-a făcut nimic până acum, nu s-a dus acolo. Și sunt, de exemplu, la fel la emisiuni de obligațiuni ale Ministerului Finanțelor Publice. Curtea de Conturi, cum și cu acel fond de investiții? Statul român se duce în piață, se împrumută la cele mai mari dobânzi din Europa, în creștere, și apoi vine și dă, folosește pentru campanie electorală fondul de dezvoltare și investiții cu, le dă, bineînțeles, la o dobândă de 1%. Diferența aceea, cine o plătește? Cine plătește acea diferență? Curtea de Conturi ar trebui să intervine imediat să oprească acest lucru. De aceea spun, conducerile acestor instituții sunt astăzi părtașe la distrugerea și la furtul din banul public și vor trebui să plătească toți. V-am spus, în Parlament, bineînțeles, vom demite aceste conduceri și dacă și DICOT și restul vor trebui sesizat, pentru că sunt foarte multe și cazuri penale. S-a discutat în Partidul Național Liberal propunerea pentru funcția de guvernator BNR? Nu, până acum nu s-a discutat și vă spun un motiv simplu, nu cred că ne vor mai da fără poziție. Vom vedea ce se va întâmpla, dar așa cum s-a întâmplat la ASF și la toate celelalte instituții, Partidul Național Liberal n-a mai primit nicio... Nici pentru Consiliul de Administrație? Nu am mai primit nimic. Deci nu... Vom vedea. Dacă vom avea, atunci, bineînțeles, va fi o decizie a biroului executiv, o propunere a biroului executiv, cred că va fi trebuit votată și în biroul politic național, pentru reprezentantul Partidului Național Liberal în Consiliul de Administrație al Băncii Naționale. Dar când ajungem acolo, vom vedea. România are cea mai mare rată a inflației din Uniunea Europeană, din păcate, doi ani la rând, asta voiam să spun, dar și cea mai mare rată a inflației din ultimul deceniu. Da, e adevărat, cum din se 2009. Explică, cum se explică această situație? Absolut îngrijorătoare, aș spune. Deci este premeditat, în primul rând, pentru că, și eu îți spun asta de vreo 2 ani de zile și nu mă credea nimeni. Până acum 2 săptămâni, când am primit un document de la ANAF, care era un ordin al președintelui ANAF către angajații ANAF, care trebuiau să colecteze mai mult și unul dintre motive era creșterea inflației. Ca să înțeleagă lumea, este foarte simplu, nu? Când ai o cotă de 16% impozit, de exemplu, sau 10% impozit, dintr-o cifră 100, este 16 lei. Inflația crește această cifră și atunci acel 16% din 110 trebuie să fie mai mult. Deci ei vor să colecteze mai mult, dar sunt bani care nu au nicio valoare, pentru că inflația îți dă bani, dar nu îți dă putere de cumpărare. Deci e clar că PSD a vrut acest lucru și aici este iarăși revenind la lupta cu Banca Națională. Anul trecut am avut un dezacord, o opinie diferită de Banca Centrală, pentru că Banca Centrală a întârziat creșterea dobânzilor. Și când a început să crească dobânzile, pentru că inflația deja crescuse și erau așteptări mai mari de inflație, și am spus două lucruri, am zis, sunt două scenarii. Am spus, dacă Banca Centrală nu intervine, în ritmul acesta, inflația poate să ajungă la 12%, deci dacă nu intervine, era un scenariu condiționat, dacă intervine, inflația va scădea către 4% la sfârșitul anului. Și eram deja prin martie și Banca Centrală nu prea creștea dobânzile în ritmul în care l-ar fi trebuit să-l crească. Și de aceea am spus că există un risc de creștea inflației. De ce nu creștea Banca Centrală dobânzile? Pentru că avea presiuni politice asupra Băncii Centrale. Și am văzut de fiecare dată că atunci când a crescut dobânda, s-au intensificat aceste presiuni politice și dacă țineți minte, anul trecut, Dragnea l-a chemat pe Isărescu să discute în Parlament, la o discuție unde a stat Darius Vâlcov, condamnat la 8 ani pușcărie, să dea la o discuție cu guvernatorul României și așa mai departe. Banca Centrală a prins ceva curaj și a crescut dobânda de politică monetară până la 5 și a mai luat din presiunea din inflație. Inflația a coborât exact cum am spus, între 3,5 și 4%. Problema este că acum lucrurile sunt mult mai complicate și vedem că inflația a revenit pe tapet,
Numai că Banca Centrală, din punctul meu de vedere, pare că nu va mai crește dobânzile. Este o frică, eu sper să mă contrazică guvernatorul. Dar eu cred că acum, având în vedere negocierile pentru pozițiile din bordul Băncii Centrale, nu vom mai vedea creșteri dobânzi și mai bine vedem, mai bine, așa spun ei, lăsați să crească inflația până ne documentăm cu Banca Centrală. Deci, în perioada următoare, inflația va crește și nu cred că vom vedea o reacție la Banca Centrală. Acum, să înțelegeți de ce vrea PSD să conducă Banca Centrală. Pentru că dacă PSD era la putere, nu creșteau dobânzile. Ar fi lăsat inflația să crească, le convine, venituri mai mari la buget, puterea de cumpărare mai mică, nu contează, dar nu ar fi crescut dobânzile, pentru că dobânzile sunt cele care îți reglează economia, sunt cele care te penalizează. Și așa a putut economia să revină puțin. Deci, iarăși, dobânzile, și de ce este Dragnea supărat? Pentru că dobânzile au făcut ca și economia să se ducă de la 6,9%, crește economia la 4%. Și cu dobânzile mari, veți vedea că economia noastră nu va ajunge mai mult de 3,5%, 3%. Deci este această decizie. De aceea vrea PSD să aibă și piața de capital și banca. Mai ușor de controlat. De controlat, de manipulat. Totul este de manipulare și de manipularea informației. PSD mai are un instrument de manipulare, Comisia Națională de Strategie și Prognoză. Și aici, iar vă spun că Partidul Național Liberal va desființa forma actuală a Comisiei Naționale de Strategie și Prognoză. Este inadmisibil să ai o Comisie de Strategie și Prognoză în subordinea Guvernului. Vom sparge în două. Va rămâne partea care se ocupă de impactul legislativ, impactul asupra economiei al unui proiect de lege, pentru că asta este fabrolul Comisiei Naționale de Strategie și Prognoză. Trebuia să ne spună în Parlament care este impactul ordonanței 114. Nu ne-a spus așa ceva. Și aici este un motiv clar de desființare. I-a dat afară oamenii de acolo. Nu și-a făcut treaba. Nu ne-a spus la ordonanța 19 care e impactul și sunt o mulțime de legi care au venit în Parlament fără impact, sub de impact. Deci, asta este un motiv. Iar partea de prognoză trebuie mutată la Consiliul Fiscal. În afara Guvernului, prognoză avem acolo și de acolo se pot face lucrurile altfel. Dar este un instrument de manipulare pentru că, vă dau un exemplu și de anul trecut și de anul acesta. Anul trecut, Comisia Națională de Strategie și Prognoză a ținut tot anul o estimare de inflație de 2%. A schimbat în ultimul moment la sfârșit 6%, cât a fost de fapt pentru toate prețurile din economie. Creșterea economică anul trecut a ținut creșterea economică estimarea la 6,1% tot anul, deși știam la începutul anului că nu o să mai fie mare de 4%. Dar PSD ia acele cifre de la Comisia Națională de Strategie și Prognoză, le aruncă public și spune, uite, asta spune instituția statului. Așa manipulează PSD cu această comisie, cu acordul celor de la Comisia Națională de Strategie și Prognoză. Pentru că eu nu am văzut să iasă cineva din acea instituție, câteva sute de oameni care sunt plătiți foarte bine, să spună, domne, nu e adevărat, chestia asta s-a manipulat. Pentru anul acesta, la fel, fac. Iarăși, ei sunt tot cei mai optimiști, au o creștere economică mare, văd că acum au corectat puțin la inflație și au dat seama că inflația o să crească și în estimarea de primăvară versus cea din iarnă au crescut prețurile puțin. Dar este o instituție care manipulează opinia publică și mai face ceva și de aceea trebuie desființată. Este cea prin care acum Darius Vâlcov și Dragnea dau mită primarilor, dau mită electorală. Fondul de dezvoltare și investiții prin această comisie de strategie și prognoză se duc banii. Și încă un lucru, este și un instrument de o presiune, pentru că de anul acesta începând, această comisie este cea care va arăta ce companii din România și ce sectoare trebuie să fie anchetate de ANAF. Și vor spune că au făcut o analiză statistică și acolo trebuie să mergeți în mod și acolo. Fătiți-vă că asta este o instituție controlată direct de Darius Vâlcov. Și ei sunt cei care acum au mandat să decide cine să fie controlat de ANAF și cine să nu fie controlat. Îți dai seama ce este acolo, ce... Și este să nu-mi spună mie că vor face statistică în România și ceva. Asta este o glumă. Dar vor veni, vor folosi această comisie pentru a ataca companiile private care nu susțin Partidul Social Democrat. Și veți vedea, băncile vor fi atacate, veți vedea că companiile de energie, în special, nu cele de la ruși, nu, vor fi, nu Lukoil și nu cele, nu, vor fi atacate cele de la din vest, multinaționale din vest, toate acestea vor fi atacate pentru că cei de la comisie vor spune că acolo este potențial de evaziune fiscală. Și cum să treceți cu comisia? De aceea, vedem de 2 ani de zile
Lupta cu justiția este importantă și sunt foarte mulți oameni care atrag atenția asupra acestui fapt. Dar foarte puțini oameni își dau seama că PSD, de fapt, vrea să controleze banii din economie și fluxul banilor din economie și să ascundă, de fapt, situația reală din economie. Și atunci și-a pus exact în instituțiile care controlează și ar fi trebuit să fie cei care garantează că informațiile publice sunt reale, acolo sunt oamenii PSD. Și nu mai pot să, acum nu mai ai încredere în nimic. ASF trebuia să controleze piața de capital și informațiile nu mai există. CNSP, Comisia de Statistici și Prognoză, Curtea de Conturi, ANAF, toate aceste instituții acum răspund la comanda lui Liviu Dragnea, un singur om, nu vorbim de PSD, vorbim de Liviu Dragnea. Totul se va schimba. Trebuie schimbat și trebuie razi în temelii. ANAF, la fel, acolo este o cloacă care trebuie spartă și la de la zero. Dacă ar fi să fiți acum în postura de ministru al economiei, care ar fi primele trei măsuri pe care le considerați necesare și urgente de aplicat? Economie sau finanțe? Că la în, care... economie. În economie. În primul rând, ieri s-a semnat un contract cu chinezii pentru construcția reactoarelor 3 și 4 la Cernavodă. Și aici se face un contract, România, membră UE, membră NATO, face un contract cu o companie care este acuzată, și nu doar acuzată, au început procese împotriva ei în Statele Unite, cine are posibilitatea să uite pe site-ul Departamentului de Justiție american, pentru spionaj de tehnologie. Aceasta este compania pe care noi am adus-o în casa noastră. O aducem și dăm acces la informații din România. Este o companie pe care noi o lăsăm să ne construiască nouă în România, sau altfel spus, o companie în care noi îi cedăm independența energetică a României. Unei companii acuzate de spionaj de partenerul nostru strategic cel mai important, de SUA. Deci guvernul României trece peste ceea ce spune partenerul nostru strategic, care ne apără pe noi în fața rușilor, și merge și face afaceri cu chinezii care sunt acuzați de spionaj. Aici s-a ajuns și vă spun că acest contract trebuie revizitat și în guvernarea liberală nu va face un acord cu o companie chineză. În primul rând că nu vei putea tehnologia din China, nu știu dacă va fi omologată niciodată de Uniunea Europeană, când ai tehnologie franceză și tehnologie canadiană. Deci este ficțiune. Asta pe de-o parte. Acest contract trebuie revizitat. Al doilea contract este cel cu Kazmunaigaz. Ștergere de datorii 400 milioane de euro în schimbul unui fond de 1 miliard de euro, care nu s-a făcut nici până astăzi. Am văzut ceva știri că au făcut fondul o carcasă, dar nu există bani, nu există nimic. Acolo trebuie ceruți banii înapoi. Și ați avut atâta timp să faceți, nu mai ștergem datoria. Deci și aici iarăși trebuie intervenit. Dar ca idee generală, în economie statul trebuie să lase privatul să respire, trebuie să facă un pas înapoi. Deci, și sunt, iar ca ministru al economiei trebuie să luăm toate companiile de stat și la transportul și pe date, toate companiile de stat, să vedem unde sunt pierderi, dacă mai putem recupera ceva sau nu. Și atunci trebuie să avem o strategie simplă. Unele trebuie lichidate. Companii care de 30 de ani de zile te chinui să le faci profitabile și nu reușești, e un semnal clar că nu se nu poate. Nu mai merge. Deci ori trebuie lichidate, ori trebuie privatizate. Și unde se mai poate și poți să rămâne la stat și sunt profitabile, acolo le păstrăm, dar nu putem să dăm. Gândiți-vă că în România astăzi sunt 90 de miliarde de lei datorii către stat și furnizori de companiilor de stat. 90 de miliarde de lei. De aici vine chestia cu amnistia lui Teodorovici. De asta vrea să dea amnistie. Să ierte aceste 90 de miliarde de lei. Gândiți-vă că acești 90 de miliarde de lei au fost suportați de restul economiei. Adică gaura nu este așa o chestie fictivă, nu. Cineva, undeva, unele companii au dat faliment în sector privat, că nu și-au primit banii. Sunt găuri la bugetul de stat, la contribuții și la pensii. Altcineva a trebuit să plătească, pentru că cei de la stat ai căror angajator n-a plătit sunt astăzi la pensie și primesc pensie. Cineva trebuie să acopere aceste găuri. Și această gaură de 90 de miliarde de lei trebuie plătită. Sunt companii de stat. Este inadmisibil să ștergi astăzi aceste datorii fără să vii cu un program de reformă în acest aparat economic, fără să-mi spui ce vei închide, ce vei reforma și ce vei privatiza. Pentru că altfel, ce faci este să ștergi datoriile azi și în câțiva ani de zile să avem alte datorii. Și atunci este inadmisibil și noi vom fi împotriva acestei amnistii fiscale. Iată că suntem în plină desfășurare a campaniei pentru alegerile europarlamentare. Practic mai sunt 2-3 săptămâni până când românii vor fi chemați la vot.
primul vot din scrutinurile care vor face diferența în următorii ani. Cum arată lucrurile în Partidul Național Liberal? Da, am stat, pentru că am fost foarte ocupat cu lupta la Senat, nu m-am implicat foarte mult în campanie, eu o să mă implic de acum. Este meeting-ul de la București pe 18 mai la care o să particip. O să particip și sâmbătă la o acțiune în Parcul Carol. Sunt mai multe evenimente unde particip. Am o reticență așa, pentru că văd că odată cu începerea campaniei electorale, cam toată lumea s-a mutat un pas mare la stânga. Și mesajul pentru antreprenori, pentru oamenii care muncesc în sectorul privat dimineața până seara, chiar și pentru multinaționale, pentru oamenii liberi, a dispărut total de pe agenda publică. A avut doar despre subvenții, despre cât mai dă unul, o competiție de programe sociale. Și eu cred că e periculos și e periculos și pentru Partidul Național Liberal să intre în această competiție, pentru că electoratul de dreapta e puțin mai sofisticat. Și electoratul de dreapta, când aude subvenții, aude taxe mai mari dintr-o dată. Și electoratul de dreapta este frică să nu fie puțin demotivat de aceste mesaje, pentru că nimeni nu vorbește cu el. Nimeni nu mai vorbește cu electoratul de dreapta de o săptămână. Nimeni nu spune ce înseamnă pentru cei din sectorul privat aceste alegeri europarlamentare. Cu ce ajută pe ei? Dacă mergem la Parlamentul European, cum ne luptăm pentru ei? Și sunt foarte multe de făcut pentru sectorul privat. Gândiți-vă că în Uniunea Europeană sunt tot felul de directive care au amenzi, taxe, dar făcute pentru o economie sau cu un quantum, pentru o economie mult mai bogată decât economia României, economie foarte săracă. Sunt tot felul de discuții, de exemplu, despre eu văd diferențe de subvenții de la buget în Polonia sau în alte țări versus în România și atunci trebuie să ne gândim că în România ce facem? Dăm și noi subvenții? Punem tarife? Ce facem împotriva? Deci, cred că aici, electoratul de dreapta trebuie să audă ce se întâmplă cu sectorul privat, cum îi va afecta. Și aici mesajul a dispărut total și sunt puțin dezamăgit de asta. În același timp, eu cred că există riscul că atunci când promiți foarte multe subvenții și ajutoare și bani de peste tot și să nu livrezi, pentru că este foarte greu să livrezi imediat după alegeri, electoratul de stânga nu interesează așa ceva. Ei nu interesează de unde vin banii și nu știu ce, dar pe cei de dreapta s-ar putea să-i pierdem pentru alegerile viitoare. Și mie asta mi-este frică. Nu vreau să fie demotivat electoratul de dreapta. Aș vrea să văd mai multe mesaje pentru antreprenori, pentru capitalul românesc care se circulă liber în Europa. Așa cum circulă și persoane libere, persoane fizice și pot să lucreze, ar fi bine să ne gândim cum facem ca România, de exemplu, să fie un hub care să atragă capital și de aici să pornească. Mă gândesc la sistemul financiar bancar. În loc să se deschidă, și sunt companii, în loc să se deschidă oamenii conturi la Londra sau în Estonia, de ce nu relaxăm noi condițiile din România și să permitem să-și deschidă oamenii conturi aici ca să fie folosite peste tot în Europa? Așa mai departe. Deci aceste mesaje nu există. Lipsesc, practic. Lipsesc și asta este dezamăgirea mea, că odată cu începerea campaniei electorale, toată lumea a făcut un mare pas la stânga și există un festival de pămâni electorale, dar care pentru stânga e ceva normal, foarte bine, e asta, din asta trăiesc, dar pentru dreapta mi este frică că s-ar putea să demotiveze din electorat. Prezența va fi mai mare decât dățile trecute. Aici trebuie să îl felicit pe președintele României că a avut ideea cu referendumul. E adevărat că populația nu iese foarte mult la aceste alegeri și atunci, aducând acest referendum, s-ar putea să convinge mai mulți oameni să vină la vot. E trist că nu ne implicăm mai mult pentru alegerile parlamentare, e trist că nu ne implicăm pentru alegerile parlamentare din România, dar și mai mult pentru cele europarlamentare, pentru că atunci când am devenit membri ai Uniunii Europene, să știți că o mare parte din legislația din România nu mai e decisă la București, e decisă în Uniunea Europeană. Și de aceea e important să votăm și acum, și aici. Să ne trimitem oamenii care trebuie în Uniunea Europeană și să nu mai avem surprize. Și vă spun o surpriză neplăcută, care s-a întâmplat pe 12 martie în Parlamentul European, când membrii Partidului Social Democrat au votat cu Rusia împotriva intereselor Uniunii Europene. Aceste lucruri nu ar trebui să se mai întâmple și de aceea trebuie să ieșim la vot acum și să trimite cât mai puține voturi în Parlamentul European pentru Rusia și cât mai multe pentru România și pentru Uniunea Europeană. Mai multe voturi al PNL înseamnă mai multe voturi pentru Uniunea Europeană. Mai puține voturi al PSD înseamnă mai puține voturi pentru Rusia.
Domnule senator, eu vă mulțumesc pentru prezența dumneavoastră alături de noi și vă mai așteptăm pe la noi. Mulțumesc, domnule doctor. Mulțumim.